Bine ați venit pe canalul Câștigă Experiență. Astăzi o nouă experiență la cumpărături. Am cumpărat bobina de inducție W12-123-146-JP-11-20-21. Mi-a dat și suportul metalic, deși nu aveam nevoie de el. Problema este că în ultima săptămână am ars 3 bobine. Ia să vedem dacă seamănă cu una cu alta. Uite că asta e alt format. N-are nicio inscripție. Am notat-o eu cu numărul 1. Deci, practic, am venit după 600 de kilometri, deci Mangalia Suceava, aproximativ 600 de kilometri. Am oprit în Suceava pentru circa 10 minute. Când să plec, nu am mai pornit. Am verificat bobina, nu mai dădea niciun fel de scânteie, niciun fel de tensiune. Ok, numărul 2 a ținut ceva mai mult, am mers circa 100 de kilometri. După ce 100 de kilometri, nu 100 de kilometri, deci am mers 28 de kilometri, deci Suceava-Fălticeni, oprit un pic în Fălticeni, când să mai pornesc, nu am mai pornit, după 28 de kilometri. Și numărul 1, de la Suceava la încă 15-16 km, am mai mers circa 5-6 km, ultima oară după circa 1,5 km, s-a oprit în vârful unui deal și nu a mai vrut să meargă. Deci lucrurile s-au înrăutățit. Aici avem bobina nouă. Nouă. Restul a fost, adică seamănă, toate au fost toate cam la aceeași format. Deci 1, 2, 3. Da, să vede că e fierul aici, tolele de la transformator sunt aproximativ la fel. Da, nu știu ce s-a întâmplat. S-a străpuns izolația din cauza temperaturilor caniculei de afară sau nu pot să-mi dau seama. Cert este că bobina pe primar, deci bobina de aprindere, se măsoară rezistența ohmică a fiecărei înfășurări pentru a se verifica încadrarea în limitele specificate. Înfășurarea primară 1,2 ohmi. Dar nu zice nimeni ce toleranță ar fi. Verificare bobină de aprindere. Așa, reglaj durație de mers în gol. Se verifică reglajul aprindere.
distribuitor între fier 0,25-0,35. Rezistență bobina ruptor între plus și minus, paste 25-505. Reglare aprindere, verificare bobina ruptor. Da, n-am verificat bobina ruptor, încălzire motor, turație de mers în gol 950 plus minus 50. Da. Deci ideea este că eu am aici la fășurătoarea primară am 1,2 ohmi. Iar eu am mai mult. Ia să vedem dacă o luăm de la în ordine. Deci la 1 care e arsă, care nu mai funcționează. Am, ia să vedem cât am. La bobina numărul 1 am cât? 2. E foarte greu cu o singură mână. Am băgat-o la gaurică. Hei, să vedem. Deci, în loc de 1,2 ohmi, am undeva la 35 de ohmi. 35,36. 35,36, 37. Da, deci variază. În jur de 30 de ohmi. Asta e bobina 1. Bobina 2, care e tot arsă, adică e tot defectă. Bobina 2 are în jur de 4,45 ohmi. În jur de 5 ohmi. Deci bobina 2 în jur de 5 ohmi. Și bobina 3. Bobina 3. Așa. Bobina 3 are în jur de 6 ohmi. Da, nu e. În jur de 5 ohmi, uite. Bobina 3 e egal cu bobina 2 și egal cu în jur de 5 ohmi. Și acum luăm bobina 9. Bobina 9 bobina 9 bobina 9 e în jur de 4 ohmi. Deci nu e nici pe departe 1,2 ohmi, deci cam de 4 ori mai mult. Asta e, nu știu, nu, în carte nu-mi dă niciun fel de toleranță, nu știu care e, ce pot să spun. Deci, manualul de service spune clar 1,2 ohmi, eu am aproape 5, deci de 5 ori mai mult, la bobina 9. Hai să vedem înfășurarea secundară, adică ar trebui să fie 12,1 kΩ.
Da, în circuitul secundar. Uite că nu merge. Avem 13,4. Da, 13,4 în loc de 12,1. Acum, Ana, o fi decalibrat aparatul de măsură și control. Da, la bobina nouă avem 13,4 kiloohmi. Da. Aici pe vreo 4 kOhm și pe scala de 20 kg. 13,4 kOhm parcă de 2 față de 12,1. Deci nu, ori aparatul meu e decalat, ori bobina nu chiar merge. Hai să vedem la bobinile arse ce se întâmplă. La bobinile arse. A, bobinile arse, uite că bobina arsă e mai aproape de adevăr, uite, e aproape 12,1 la bobina numărul 1. Interesant. Bobina 1, bobina 2, la bobina 2, la bobina 2. La bobina 2 nu zice nimic. Deci asta înseamnă că bobina 1 e bună. Bobina 2 nu zice nimic. Bobina 3. La bobina 3. Și la bobina 3 nu zice nimic. 2 și 3. Ia să reluăm bobina 1. Și ieșe. Deci bobina 1 s-ar părea că este bună. Na, acum nu mai zice nimic. 12,2. E aproape ca în carte. Deci bobina 1 e mai bună decât bobina 9 care am cumpărat. Ok, până la o nouă experiență. Vă doresc numai bine, doamnește.